grefierilor Danilu, Corlăteanu și Croitor. De asemenea, în sală participă și translator, dacă este nevoie, pentru cei care nu cunosc limba de stat. Așa, poftim, dacă sunt cereri de amânare la doamna Nogari. Până la deschidere, posibil să filmez. Mulțumesc. Nu sunt. La domnul Proteanu? Da, este. Care de stat? Catan Ion către Cancelarea de Stat. Eu sunt reprezentantul de stagiar la... Are amânare, gata, am dat așa și все, și loc e puțin. Deci vă rugăm în sală liniște de conectați telefoanele mobile, nimeni nu iesă și nu vorbește. Domnul avocat este la ședința un avocat care reprezintă interesele... Deci nu dumneavoastră din mijlocit participați? Deci reprezintă avocatul... Deci l-a registrat. Deci l-a registrat și să lăsăm și copie de terțiune. Cerere de apel. După dată cerere. Aveți ceva de prezentat? Da. Este certificat de la stat și mandat. Și avocatul... Mai sunt cereri de amânare? Domnul instanță, Cauza? mai e blizing către Bogoduș în Coșțurcan Irina. Mai e blizing, da? Da. Coșțurcan Irina. De ce și e procurat? Murat instanță, dacă nu permite să se Așa, explice. dumneavoastră îl reprezentați pe cine? Mai e blizing. Apelantul. Surcan Irina Bogodușenko, Maxim și Lobodinskaya. Reprezentantul Lobodinskaya. Avocatul este mandatul în tema Bogodușenko nu da? Nu este. Și Surcan tot nu este. Din câte văd, nu este. Deci, în legătură cu ce solicitați? Murat instanță, noi trebuie să aducem cunoștință. Noi nu avem până acum hotărârea motivată. Noi am depus un apel preliminar. Noi solicităm să facem copie la hotărâre să ne Bine, o să luați motivăm. dosarul, o să faceți Exact, competență și o instanță. să faceți copiile necesare. Bine? Imediat, data următoare. 21 august la orele 10. Murat instanță, dacă îmi permite să ne iau să vă dau zinitații în regimul. Da. Și reprezentantul în august în Conjei. 5 septembrie, bine? Dimineața, mai sunt dosar. 5 septembrie la 9. Alt dosar. 12 septembrie la ore 11. Posibil. Domnul președinte. Compania Națională de Asigurări în Medicină și de Unit Dațcar. Este cineva? Reprezentantul Companiei Naționale. Deci noi nu avem aici vizele nici de la dumneavoastră, nici de la domnul Dațcar de înștiințare. Deci o să amână pe 12 septembrie. Nu aveți idee? Bine, 12 septembrie la orele 11. Domnul Arsenie, ce cauză dumneavoastră stați? Vreți să scăpați de mine? Korchinski. Nu dați întrebări, m-am întrebat. Cauza Korchinski, da? Korchinski, corect. Și de servire Orhei și Iașa, este cineva? Dumneavoastră să filmați cauza dumneavoastră. Este și de Nu acum. servire, dar sau... Nu, în altă instanță. Bine, înseamnă că Nu vă supărați, în cazul ăsta eu am solicitat pășeți o încheiere când interzice și eu să o atac. Nu ședință. Chiar și conform articolul 18 a Codului Procedură Civilă, eu am dreptul. Solicitați în cadrul dosarului dumneavoastră. Păi și ne-a spus așa. Bine, mă interesează și dosare, cetățean al Republicii Moldova. Vreau să văd cum cheltuiți banii publici, cum vă faceți lucru, conform legii care o priniți și am tot dreptul. Domnul Arsenie. Eu.
Noi nu suntem, ce nu suntem. Păi de atâta, deci să începe vorba, domnul judecător. Domnul președinte singur începe. Eu, domnul jurist. Curcinski, Direcția Protecție Drept Copilului Vulcanic. În instanță, dosarul este procură dată de tatăl minorului pe numele meu. Ținând cont de legile noi, este cererea. Mă interesează cine este Curcinski. Curcinski Nicolae. Ne sunteți? Da. Curcinski Nicolae, 1968. Ne sunteți cine? Din serviciu copil sectorul Vulcan. Familie? Reilean Ana. Cum? Reilean Ana. Este. Așa. Și dumneavoastră pretindeți ca să fiți reprezentanțul lui... Noi am depus o cerere semnat de mine și de tată minorului să emiți o încheiere privind interzicerea conform legii intrate în vigoare de a apăra drepturile minorului în locul tatălui său. De noi nu vă apropiați, transmiteți tot prin intermediul, lăsați deja aici, v-ați apropiat. Iată, doamnei de la preturii s-o permis, dar lui nu. Noi, egal. Atât? Și mai avem acelea. Poftim? Nu, este cer din privința mamei minorului în lipsa ei, da? Asta e cu încheiere. Da. Noi am anunțat care dosar se examinează, Da. stabilit cine este. Sunteți dumneavoastră prezent, sunteți dumneavoastră prezent. Da. Mai este indicat în calitate de reclamant Curcinski Larisa. Cine este? Cere în lipsa ei. Asta e mama minorului. Vreți să nu comentați atât. Mulțumesc. Domnul Arseniu. Vă rog, respectați ordinea și disciplina în sală. Deci nu vă comportați, vă rog, așa de... Domn președinte Măstăr, Trebuie să respectați legile. le respect. Trebuie respectați-le. Și nu intrați în polemică. Doamne ferește. O să vă dăm cuvântul, o să spuneți ce aveți de spus. Mulțumesc. A fost anunțat completul de justiție. Da, deci complet a fost anunțat, refuzări dacă sunt la complet. La moment nu. Nu sunt. Cerință de nervă. Dumneavoastră participați pe cauza dată? Cauza dată nu. În general. Fiți atenți. Cerință de mersuri? S-a depus cererea. Așa, cerere. Este o cerere depusă prin care solicite în caz că Deci una de examinare lipsa? Vladimir să reprezinte interesele piciorului meu, minor Curcinski Victor, în baza procurii Liberației Curcinski să fie emis încheiere. În baza cărei procurări, domnul Curcinski? Este în dosar. În baza procurii eliberate de mine personal, lui Arseniu Vladimir, în anul 2000. Vreau să văd care procuror, care este anexată la dosar? Din 6 septembrie 2011. Da. La asta vă referiți. Ia sunteți Curcinski Nicolae. Nicolae, corect. Și dați-mi permicit Lui. să vă reprezinte. Da. Pe Arseniu Vladimir. Aici se menționează ca Arseniu Vladimir să-l reprezinte pe minor. Prin intermediul meu. Eu doar am venit în instanță de judecat, fiindcă eu am depus cerere. Deci dumneavoastră prin lege sunteți reprezentantul copilului dumneavoastră minor. Așa. Așa. Acum ce doriți? Ca dumnealui, Da. a cui reprezentant să fie? Și a meu și al lui ficiorului meu. Și a dumneavoastră Da, și a piciorului. corect. Adică considerați că e neces să fie admis să participe în proces să vă reprezinte. Da. În baza procurii Corect. respectiv. Care se află în dosar. Ce părere dumneavoastră aveți? Ați scris în instanță? Da, deci dați să facem o mică pauză, fiindcă urmează să ne retragem în deliberare ca să nu iasă toată lumea, să nu facem și pierdere de timp și mare deranj. Deci demersul dat îl lăsăm deschis. Atunci, înainte de a intra în deliberare și pe alte dosare, deci nu vom expune și vom lua și pauză. Va dura mult o oră pensant. Nu știu cât o să dureze. Va fi ordine în sală, vom lucra repede, dacă nu?
Deci se anunță o mică pauză. 5-10 minute. Altă instanță, dar dacă luăm egalitatea în ședință de judecată, eu am semnat cerere. O minută. Domn președinte, eu am semnat cerere și gata, eu nu sunt aici. Părerea mea, nu ascultă nimeni. Domnul Arsenie. Păi nu e normal așa. Eu am semnat cerere, nici nu m-ați ascultat nimic. Domnul Arsenie. S-a anunțat pauză, vă mulțumesc. Ascult. Noi examinăm cererea prin care se solicită să fiți admis să participați în proces pentru reprezentarea intereselor unei părți. Eu asta înțeleg. Noi o să vă ascultăm și o să vă oferim Dacă o să fiți admis, atunci o să vă ascultăm. Când? Dacă admite. o altă instanță, nu vă supărați. În cazul când dumneavoastră vă duceți în deliberare și nu ascultați motivele în baza la ce, eu pretind o clipă, vreți să aranjați lumea împotriva mea, aranjați-o. Oameni normali înțeleg, că eu nu sunt divină cu nimic aici, vă rog. Păi de atâta vă spun, nu m-ați ascultat. Ați face încheiere fără opinia mea. Eu și ignorat, nu sunt cetățean al Republicii Moldova, eu am semnat cererea. Deci vă preîntâmpin că încălcați ordinea în ședința de judecată. De vă sfătui să emiți o încheiere, să mă amendați mai bine și eu atacau-o. A fost anunțată întrerupere. Pe cât timp? Pe cât timp? Eu nu sunt robot, stau de serviciu și pe cât timp spuneți? 10 și 20 de minute. 15-20 minute. 15 minute mai venim. Vor fi examinate. Septembrie, la orele 11. Septembrie, orele 11. Eu cum pot să mă prezint din Italia încă o dată? Dar nu neapărat să vedeți cu asta. Vă angajați un aparatur, mă nu avocat. Scurtul Fevronia și Mură Olga. Până la instanță au trecut 20 minute, mai așteptăm? Mai așteptați, vă rog, vreo 5 minute, că nu ne-am încadrat. Putem continua pe cauza dumneavoastră, deci părerea organului tutelului, la discreția instanței, da? Bine, așteptați deliberarea cu și o să ne spunem. Arsenie așa nu se expune asupra. A fost anunțată deliberarea. Nu a fost anunțată deliberarea, a fost anunțată întrerupere. Da, pentru 15 minute emitem încheiere. Deci, nu faceți show aici, domnul Arsenie. Dacă n-am înțeles corect, scuzați-mă, așa am înțeles. Mă atac cum înțeles, domn Corcinski. Așa am înțeles. Că a fost deliberarea așa și încheiere pe 15 minute. Da. Cine nu mai chemă, da? bine, deci instanța se retrage în deliberare pe cauzele examinate, inclusiv și pe cauza dumneavoastră. Fără a asculta opinia mea. Stați, vă rog, corect. A doua oară vă retrageți. Mulțumesc. Но я ничего не копаю, никакой ответственности меня не привлекли. Не привлекли к ответственности. Balan Gheorghe, Consiliul orașului Codru, Oficiul Teritorial Chișinău, Cancelarie de Stat, Ciuș Dan, Ciuș Tatiana, Darie Vitalie. Cine eu? Eu îmi cer scuze, dar pentru ce oră mă ta face apelul? Orele 12. 12? Orele, dar câte ora, nu știți? 12:36. El aghează să înșeapă. Aha. Vai organizare la Curtea de Apel. Valeria, OSC Botanica. Pleșca Elena, Pleșca Nicolae, Pleșca Năsvală. Nici o problemă, treci, mata, treci. Da, Pleșca Nicolae. Danuța Nicolae, Casian Nadежда. Reprezentantul Casian și Danuța a spus. Sinica Petru, Bahmutov Evgenie, Jurahleva Tamara. La ce oră? La 12. Da, azi. Ce? La ce judecători? Grifiere, grifiere. Da. Dar mă tași grifierul în Nogai, nu cumva? Doamne, sau domnișoară? Dă-ți trec, că nu mă aude. Nu-ți supăra la mata mă adresez, mă tași grifierul în Nogai? Exact. Da? Este un dosar acolo, Arsenie, în privința termenului. Nu poți să-mi spui când poți să vin să-l văd? Termen nerezonabil. Nu cunosc. Nu cunoști. Nu, ne-a spus de la Curtea de Apel de la Taylor că dosarul la doamna Nogai. Nu, o să veniți și o să... Da? Dar când poți să vin când mă tai timp liber? Dimineața? Vineri puteți. Dar afară de vinerea, nu? Dar până la ora 9 dimineața? Nu se poate. Eu practic am depus și o cerere oficială
înregistrată. Ia știți dacă a venit cererea. Când ați depus? Pe 7 am depus acțiunea și mă tin că undeva pe 13 am depus cererea să fac cunoștință cu dosarul. Acțiunea a fost pe 7 inițială, practic, pe 7 iunie. Dar telefonul este de contact la mata, cumva să te contactezi? Îmi spui numărul? 27, 74, 34. Și cum te numești, mata? Diana. Bun, Diana, mulțumesc. De toate Diana, și al domnul Pruteanu Diana și mata Diana. Ține că a fost un popă comun sau cum? E bun, mulțumesc. Să spunem acolo, vedeți? Și îndepărtați de acolo sau Treceți de ori așa de contact în seara. Se dau citire dispozitivele deciziilor. Așa, în cauza Elena Vasile, către oficiul stării civile, Curtea de Apel Chișinău, Colegiul Civil, decide, recursul se admite, încheie contestat se găsează cu rimitere pricinilor în prima instanță pentru judecare în fond. În cauza primăria satului Pârâșna, către SBO Coșnița, Curtea de Apel Chișinău decide, recursul se admite, încheie contestată se găsează cu rimiterea pricinii la judecare în fond a cererii inițiale și a cererii de convenționare. Decizii irrevocabile. se pronunță dispozitivul încheierii 20 iunie 2012, Colegiul la Curții de Apel Chișinău, în componența președinte ședință judecătorul Melcior Anatol, judecătorii Notaia Iași, domnul Victor de Fieru, Corletarul Diana, examinând în ședință de judecată pricina civilă Corcinski Nicolae și Corcinski Larisa împotriva Direcției de Unicani Municipiul Chișinău pentru protecție dreptul copilului, privind atribuirea capacității de pline de exercițiu ficiorului Corcinski Victor, născut la 24 mai 1995, la cerere de apel împotriva hotărârii judecătoriei de Unicani Municipiul Chișinău din 13 martie 2012, prin care a fost respinsă cererea ca neîntemeiată, precum și împotriva încheierii judecătoriei de Unicani Municipiul Chișinău din 28 mai 2012, prin care a fost anulată amendă judiciară aplicată prin încheiere din 13 martie 2012, în temeiul articolul 269-270 Cod Procedură Civil, Colegiul Civil la Curții de Apel Chișinău, dispune se respinge ca neîntemeiată cererea înaintată de Corcinski Nicolae de admitere în proces al lui Arsenie Vladimir în calitate de reprezentant al său și al menorului Corcinski Victor în baza procurii din 6 septembrie 2011, autentificată de notarul public Alexandra Catac și înregistrată la numărul 1737. Încheierea cu drept de recurs la Curtea Supremă Justiție a Republicii Moldova în termen de 15 zile. Ședintele ședință, judecătorul semnătorului. E clară încheierea? Deci pe cauza scurtă Vronia și Mura Olga, potrivit articolul 385-390 Cod Procedură Civilă, Colegiul decide se respinge apelul și se menține hotărârea judecătoriei Crioleni din 29 octombrie 2007 fără modificări. Decizia cu drept de recurs la Curtea Supremă în termen de 2 luni. Și pe cauza Șaimov, Năslavi, Primăria Crioleni, vă rog atent, nu conectați lumina, conform articolul 385-390 Cod Procedură Civilă, Colegiul decide, respinge apelul și menține hotărârea judecătoriei Crioleni fără modificări. Decizia cu drept de recurs la Curtea Supremă în termen de 2 luni. Sunt clare deciziile? Vă rugăm cu cauze examinate. Dar copii de pe încheiere se poate? O să priviți după ședință. Mâine dimineață. Dar eu n-am înțeles, eu am cerut numai o încheiere pe cauza asta, dar nu m-ați ascultat pe cauza mea. Că am fost sau nu am fost, nu de acord, nu de acord. Continuăm cu cauza dumneavoastră. Cauza se semnează fără mine. Mă iertați, în ce Noi am semnat mai demersul de admitere care prezintă... Domn președinte, eu își cer scuze. Un cetățean care l-am ajutat, Zăzulea, zici, nu a auzit pronunțarea pe... A spus că și pronunțarea și nu a fost. Domnul Zăzulea. Deci o să primiți, îmi pare rău că n-ați auzit, probabil că n-ați venit în sală, sau s-a pronunțat destul de clar și răspicat. Dacă n-ați înțeles, Сказали, что вы не поняли ваша... O să primiți copia și o să faceți cunoștință. Tot că sale și se reprezentat. Păi nu vreau, omul m-a rugat să întreb el rus.
Vă rugăm, Sprosi sa. cei care au participat la Sprosi și ăsta în delă. Așa Păi nu, trebuie să filmez treaba asta. Domnul Arseniu, Da. asta nu vă permis nimeni să filmați, să înregistrați. Dar eu am spus, Nu fost acceptat nimic, nu? și am ne interziceți? Dacă ne interziceți, nu-i problemă, faceți o încheiere și eu termină filmarea. Deci instanța deliberant decide de a vă interzice filmarea în continuare. Mulțumesc frumos. Copia încheierii, scris, o primesc pe urmă să o atac, da? Corectă, să o primesc copia? Asta ce vreți ca noi să nu putem lucra toată ziua? Nu vreau o copie încheierii, domnul judecător. Eu trebuie să atac chestia asta, cot cu un drept al meu încălcat și nu-s de acord cu dânsul. Când prins copia încheierii, îmi spuneți și eu stâng, gata, mă duc. Deci, vă rog, instanța deliberant decide de a elimina pe Arsenie din sala de judecată. Vă rog, părăsiți. Da motivul? Pentru comportamentul dumneavoastră. În cazul ăsta, dacă îmi dați încheierea în scris, ies, dacă nu, nu. Vă rog, ieșiți din sală. Dar nu mă rugați. Dumneavoastră trebuie să vă supuneți ordinii președintelui. Păi dați-mi încheierea. Scrisă și eu ies. Domnul Arseniu, dumneavoastră să ne impuneți ca noi să venim în întrerupere și să anunțăm la oameni că s-a găsit, v-ați găsit dumneavoastră ca să ne faceți imposibil să se examinăm. Eu vă spun clar, puteți să aranjați oameni împotriva mie. Oameni normali înțeleg și faceți voia muia. Așa că nu înțeleg treaba lor. Eu vă spun, dați o încheiere și eu ies personal. Scriți-o, semnați-o și dați-o să o atac. Și eu ies din sală. Deci, dumneavoastră urmează să vă supuneți dispozițiile președintelui de judecată. Păi am auzit, dar scris nu văd. Știți prea bine că încheierea se pronunță și apoi se întocmește în formă. Cât se așteptă încheierea? Spuneți cât timp eu aștept. Cât timp se aștept încheierea pronunțată privind că se eliberează sala? Încă o dată vă repet, încheierea dumneavoastră puteți să luați mâine dimineață. Noi astăzi suntem ocupați, distanțați-vă de la perete, oameni buni. Știi ceva? Poate ieșiți toți afară. Ai invitat poliția cu... Deci vă rog, persoană, eliminați-o din sală. A fost eliminată, nu se spune. Doamne. Iată domnul care filmează. Apropiați de dumnealui. Da. L-ați apucat de mânuță și ați ieșit împreună în coridor. Asta cu și eu ocazie. Ieșiți, vă rog, afară. Asta cu și eu ocazie. Doamne, n-am înțeles. Frumos eu afară. Stai, ies, bă. Ieșiți repede. Da și faci, mata, nu înțeleg. Ieșiți afară. Op, da și faci, mata. Da și faci, mata. Faci cum te Ieși afară, te rog. Dar la camera știi. Ieșiți afară. Mamă, dar și ia, Bibica. Dar și cum ta, doamnă? Păi ați creat-o dumneavoastră, n-am creat-o Dați încheiere, oameni buni și eu ies. Domnul judecător, dați încheiere scrisă. Nu strigați, vă rog. Doamnă, ascultă aici, mata, nu faci corect. Eu îți stimez că ești doamnă, dar n-ai deloc gândire. Eu dumneavoastră odată v-am întrebat, unde merge, dar dumneavoastră cântați cu coridor. Nu-i treaba mata, eu închid la judecător, n-a ascultat decizii verbale. Hai de băsul, gata, că interrutere. Doamnă, dă-te rog, asta nu-i treaba matale. Cât vrei, eu stau de ani de zile. Toți cetățenii Republicii Moldova și este lege, mata, o știi mai bine ca mine. Și aranjați am lumea împotriva, aștept. Vă rog, dacă mă stimați, Eu te rog mână și dă-mi băsul. El costă bani, doamnă. Doamnă, dă-mi te rog băsul, costă bani. Doamnă polițist, Auzi, eu te rog. Mata fă chestiile matale pe mele. sunați acum la poliție. Nu veți să spuneți dumneavoastră, scrieți un raport. Faceți-i o contravenție. Corect, da, contravenție, drept zici, mata. Contravenție. Scrieți un raport cum s-a spus cerințelor. Eu te rog, dați-ne lucrul meu, mânțănim frumos. Eu aștept încheierea. Eu aștept încheierea. Văzut juriști. Tu ne-am... Matale, domn președinte, faci teatru. Lucrați, eu nu vă încurc. Eu stâng camera atunci când ați și examinarea fondului, camera o stâng. Și gata. Dar copia dispozitivului încheierii mele, când o pot primi? Al Corcinți către teritorialul Stelul Scoladel. Vi s-a spus deja, după ședință, să nu-ți copii. Mulțumesc. Acum urmează să examinăm, să ne decidem cum procedăm. Examinăm mai departe sau facem o întrerupere? Examinați.
Examinez. Eu o să o atac pe urmă. Așa, pentru orele 12, pentru participanți să anunț completul, ca să se examinează de jucătorii Băgai, Proteanu, Minciună, participarea greferilor Daniliu, Proteanu, Puritor. Dacă cineva are nevoie de translatorul este prezent, apelați la serviciile dumneavoastră. Dacă sunt cereri de mânare pentru orele 12. Așadar, primăria Vășcuți. În legătură cu lipsa de principal bazar. Ierta Boris și primăria Vășcuți cereri de revizuire, da? Da. Și noi domnul Bazar, lipsa și el nu trebuie spații. Spații, nu. Dumneavoastră de cine reprezentați? Din primăria Vășcuți. Ceilalți nu sunt, da? Și deci dovada de înștiințare este. Nu. Dar domnul Varzar mi-a spus că nu a primit spații. Dacă e posibil, sau dumneavoastră primiți sau nu, nu dați-i transmisie. Deci noi citații le trimitem prin poștă, nu știu. S-a trimis și dumneavoastră. Eu am primit-o, dar nu e susținut. Pentru 12 septembrie la orele 11. Desemnați. Ședința nouă mă examinez dacă de poliție o să în cameră și să... Știi cum fost atunci? Știi cum poți să ai uitat? Uite aici. Da. Și dispare roșu. Nu dispare. Trebuie dispare roșu. Să toarnă. Все. Eu ăsta. Să ne fac. Recuzare viața? Trebuie să te uiți pe urmează, nu te uiți mai. Nu trebuie măcar polițistul. Eu cu zi. Da, nu mi-am pus, poliția îmi pare că este. Da, invitați poliția. Filmează să-i vezi. Nu trebuie. Știi ce aici? Deci, s-a dispus de a elimina persoana din sală, nu se spune nici președintelui colegiului și nici persoanei care stă la față. Eu, Arsenie pe numele meu. O clipă, domn polițist. O clipă să ne la voi. Adică am spus domnului, o cameră la știe. Am spus clar domnului președinte, dați-mi o încheiere. Nu-i ședință. Este o hârtie de o executat. Nu cercetați sau Cereți o hârtie. Și executați hârtie. Dar și o poziție verbală, că dumneavoastră e ordin, dumneavoastră nu aveți ordin la judecător. Numai bine înscris. Dacă aveți o hârtie înscris, eu merg. Dacă nu aveți înscris, îmi dați pașe. Am încălcat legea, numai șeful dumneavoastră poate să comande. Judecata îți dă hârtie, și are hârtie. Și eu merg cu mata unde zice. Și are hârtie. Și eu, e hârtie, mata și merg. Eu văd hârtie și merg. Eliminați persoana din sală pe urmă sferă. Nu trebuie afară, nu polițist. Nu mă rugați. Veți mă asculteți sână dacă vreți. Dar și areți hârtie. N-aveți dreptul să executați o decizie verbală a președintelui judecății. Numai în baza unui document. Și areți documentul și eu mă supun dumneavoastră. Merg. Ies de aici. Dar ce este documentul? Eu l-am cerut, de atâta și mă cheamă dumneavoastră, nu vă să-l dăie. Nici dumneavoastră nu vă să vă dăie documentul ăsta. Asta nu e normal. Eu n-am nevoie să mă bat cu poliția. Dați documentul, luați în mână, citiți. Judecătorul a dispus, Arsenie și eliminat. Eu am pus mânetul pe scenare și a ieșit. Dar pe ce și merge? Păi și merge nu, se dă din tăi decizia scrisă, mata nu executa verbal, te rog ordine oarecare. Asta nu e corect, numai șeful matale îți dă ordine verbale. Judecata îți dă scris, încheiere. Uite, e mata încheierea și eu ies de aici. Eliminați-vă o persoană din sală. Merge o judecată privind ceva cu singurul. Dar cum? Da, cum? Eu sunt parte în proces. Ne-a respins să particip în baza procurii și la asta s-a început. Ați dat o încheiere. Eu filmez. Nu se poate filma, dar prevede legea că se poate filma până la deschiderea ședinței. Nu merge. Păi nu e problemă. Acum i-a dat încheiere și eu ies afară. Luați în scris un ordin oricare. Verbal nu se deplinește, dragul meu. Dacă vreți, o leacă de bage mai și eu să pun rezistență, vă spun drept. Noi putem să dăm o mână de noi avem avioane care zboară. Da, zboară.
Noi am venit la 11. Așa. Și eu tot la 11 am venit. Nu numai matale. Eu vă spun normal, dacă judecata în 5 minute pe și o încheiere și o semna, nu bineți dumneavoastră, nu vor să o facă. Dar mă n-ai dreptul să execuți un ordin verbal al judecătorului, numai șeful dumitale. Cere-o cu aia scrisă, te rog. Deci o să fie raportul. Vă rog, acum eliminați, noi să putem lucra, nu putem să lucrăm. Dar eu... Dar mie nu trebuie pe urmă, eu cetățean al Republicii Moldova, eu nu am să judecată. Dați-mi o hârtie și eu vă ascult, fără hârtie nu vă ascult. Dacă vă asumați dumneavoastră răspunderea personal, îmi dați indicația eu să ies, ia că eu mă prezint eu să arsel, eu ies. Eu ies, dar mă tați să-mi răspunde. Nu ai și faci și lucrezi la circ, te rog frumos. Eu am avion care îl scăp și îți plătești biletul. Îți spun eu. Dar mine eu format casa și mă tai să-mi plătești casa. La 11 stau aici, am înțeles sau nu? Și de atunci urmăresc și ei și faci mătare. Și la cât te chemat în ședință? La 11:30? Îți bat joc de tăți de noi. Așa, eu nu-mi bat joc de nimeni, nu apăr drepturile mele. Dar zi, mă tai jurist? La urmă mă tai stai cu tot completul judecat. Documentul, te rog, documentul Daniel, l-am arătat Daniel, mulțumesc mă, tu familia Matale. Malek îi spune. Malek? Da. Domnul Malek, e te rog o foaie scris și eu ies cu Malek. Domnul Malek, da. Este el... Care proces verbal? Instanță de recurs. Instanță de recurs, proces verbal nu se face, domnilor. Care mă grești, mă ta, proces verbal? În instanță de recurs. La urmă, nu acum când s-o... La urmă și el metalic, ce să vrei? Matai dreptul să foaie, nu trebuie să execuți. Dar matale și ai treabă cu noi. Și el să ștearnă. Dar nu-mi bat joc. Matale îți bat joc de mine. Plătiți biletul, vă spun eu. Da? Da, o sunteți. Să încercați. Vă rog mult. Auzi tu. Auzi matale. Sare camera. Hai, hai, jucați cu foc. Da? Bun, e și bine. Vă mulțumesc mult. Vreau frumos eu. Eu dacă stăm, oameni ascultă, eu stau cu dumneavoastră și până la ora 2-3. Eu rugăminte nimănui nu reacționez. De ce? De atât, nu vreau rugăminte. Dacă asta ordinea dumitare face de mine ca cetățean, nu-i problemă. Mă dați să-mi răspunde. Da, e sumă răspunde. În alt caz, Nu, domnul Arsenie, că judecătorii țin. De ce nu-i dat până acum? Eu trebuie să Să vă întrebați. Nu, ascultați aici, așa. Eu vă rog. Camera o închid și eu rămân în ședință. Eu camera o închid și rămân. Mai mult o filmez. Ieșiți, vă rog, din... Eu tot ne trebuie să ies principial? Da. În cazul ăsta dați-ne o încheiere. Eu nu ies. Luați-mă cu forța, nu ies. Ia că nu ies. Și am dreptul să nu ies. Pentru nici o foaie. Domnul Șef, dați-mi voie. Da. Pentru că noi, în afară de toate legile care le avem, care sunt aici... Mai și omenii. Așa, avem și legea la poliție. Și domnul major consideră că cerința dumnealui este legitimă. Dumitare ești obligat să o îndeplinești. Eu s-o luat răspundere că mă scoate sau de judecat. Așa. Și matale ești obligat să îndeplinești cerința poliției. Eu le răspund. Și pe unul face ce? După încheiere tot și când se vin, scrisă. V-am spus în ședință, ieșiți, vă rog. Eu te rog frumos. Lasă dragostea. Am mult dragoste. Lasă. Hai eu și noi cu camera asta, de-am ne-ai zăpășit în dragă. Ești cu camera asta și singur de ieșit în sală. Camera. Ne cerem... Da. Da. Se presează și pricina se remite în prima instanță la stadiul de primire a cererii de chemare în judecată. Badențeva Valeria, către Oficiul Stării Civile Botanica, Curtea de Apel Chișinău decide, recursul se respinge ca neîntemeiat, încheiere se menține fără modificări. În cauza Țurcanu Grigore către Țurcanu Constantin și Dumitraș Maria, Curtea de Apel Chișinău decide de a respinge recursul și a menține încheiere fără modificări. În cauza Pleșcă Elena, Pleșcă Nicolae, OCT Ialoveni, Curtea de Apel Chișinău decide de a respinge recursul declarat de Pleșcă Elena și Pleșcă Nicolae și a menține fără modificări încheierea instanței de judecată de prima instanță. În cauza Balan Gheorghe, Consiliul Orășănesc Codru, Curtea de Apel Chișinău decide de a respinge recursul ca neîntemeiat și a menține
încheierea distanței de judecată fără modificări. În trece la Consiliul Electoral, nivelul 1 ești comici privind validarea alegerilor, Colegiul la Curții de Apel Chișinău dispune să respinge ca inadmisibil cererea de revizuire, încheierea cu drept de recurs la Curtea Supremă de Justiție în termen de 15 zile. Din pricina Goțul Nicolae împotriva Bulgaru privind încasarea datoriei, Colegiul la Curții de Apel Chișinău decide să respinge ca neîntemeiat recursul declarat de Goțul și să menține încheierea contestată. Decizia este irrevocabilă la pronunțare. În pricina Corcinski, Colegiul Civil la Curții de Apel Chișinău dispune se atrage în proces în calitate de intervenient accesoriu Corcinski Victor, încheierea fără drept de recurs, se invit cărțile pentru 27 iunie, ora 9. Deci, din oficiu a fost atras fiul dumneavoastră în calitate de intervenient, fiindcă... Deci, nu e pentru data viitoare, o să nu înțelegem de ce. Deci, de citire dispozitivul decizie pe cauza neasicurilintri și regulă non-frumoasă potrivit, articolul 417 cod procedură civil, Colegiul decide, respinge recursul și menține hotărârea hotărârii rușcani fără modificări. Decizia este irrevocabilă pe cauza holding. Conform articolul 269-270 cod procedură civilă, Colegiul decide, respinge cererea de revizuire ca inadmisibilă. Încheierea poate fi atacată la Curtea Supremă în termen de 15 zile. Și pe cauza Asetor și Uniba, conform articolelor 385-390 cod procedură civilă, Colegiul decide, respinge apelul și menține hotărârea primă instanță fără modificări. Decizia cu drept de recurs la Curtea Supremă în termen de 2 luni. Colegiul, sunt clare deciziile? În pricina Corcinski vă semnați. Deci, pe cauzele de la 11 și 12 care au fost examinate, rugăm să deliberați sala, și nu avem posibilitate. Fiindcă îl privește pe dânsul hotărârea, ori în favoare, ori de favoare, dar îl privește pe dumnealui și persoana a căror interese pot fi lezate. Eu, ca părinț, conform codului civil, eu și eu să-i dăie, nu el. Eu și eu să-i dăie. Dar eu poate să circule liber, are o pierde din Europa. Dar nu poate mă dorește, noi trebuie să știm părerea. Vă semnați. Și ți-a spus domnul Corcinski, matare judecătoare? Ca intervenient accesoriu, Șoru sau chemi. Șoru Matal, adică ei cred că Mata nu mai vrei să dai capacitate, el nu dorește. El nu dorește, da. Astăzi e 20, e clar, peste un an. 17 iunie. La Curtea de Apel, la câte oară ești, Mata? A doua oară la Curtea de Apel, la care Gennady Pavliuc, în prima ședință, da, mi-a spus că trebuie să achit taxa de stat. Când eu am depus cerere în contencios administrativ. Și asta e gratuit. Unde taxa de stat nu există. Nu există taxa de stat. Mai mult ca atât, Curtea de Apel, când spune că se întoarcă în același complet de judecat să admite recursul meu și în decizia ei spune că minorii sunt scutiți de taxa de stat. Ei nici nu s-au uitat că acesta este contencios administrativ. Da, complicată situație. Înseamnă că puțin, până acum nu au avut așa cazuri. Părinți care să vrea să maturizeze copiilor înainte de vreme. Sunt aliați ai lor care au deja și cunoaște că au copii de la 16 ani, au capacitate de plin de exercițiu, care copiii demnitarilor merg și pe mașini. Având capacitate... Fie de cetățeanul de rând. Da, ești la... Nu trebuie. Dar cine sunt judecătorii? Judecătorii, completul judecată președinte Minciună, Rudeanu și cu Nogai. Bună echipă. Interesant. Și s-au amânat. Să vină și băietul. Da, ca să l-a atras ca intervenient. Să vedem ce o să zic.